Salutare tuturor, eu Stylen și astăzi o să vă arăt cum să vă descărcați Octodad de Sketch gratis. Să începem. Acest site este mai special, o să vă las eu un link în descriere pe acest site. Este tot de pe Adfly. Așa, prima dată apăsați pe ăsta verde, acela verde, și acum descărcați două albastre. Primul acesta cu 13. Apăsați, când apăsați pe el, apăsați pe ăsta și se descarcă. Da, desigur, pot să apară și chestia cu virus, dar nu luați în sens, chiar nu sunt virus. Așa. Și asta să se descarce. Este APK-ul. Acum descărcați ăla mai mare cu 295 de mega. Mega. Apăsați aici. După ce vi s-a descărcat, puneți-vă pe Zarchiver. Puneți la Dovland. Vedeți, aici sunt mai multe de la jocurile mele. Și prima dată apăsați pe acesta. Open. Adică fața lui Octodad, următoarea instalare. Așteptați să se descarce. Vai, Doamne, cât de greu se încarcă. Gata. Nu deschideți, altfel nu o să vă meargă. Apăsați pe acesta, unde acel fișier zip. Apăsați pe acesta, țineți apăsat câteva secunde copy, Dovland, Device Memory, Android, OBB și aici îl decompresați. Eu o să aștept să se decompreseze. Cum vedeți, mi s-a decompresat, după aceea ieșiți de pe Zarchiver și apăsați pe acea APK care l-ați descărcat, adică pe fața lui ăsta la Octodad. Deci, merge 100% dacă urmați acești pași. Deci, cam atât cu acest episod. Eu am fost Thailand, linkurile le aveți în descriere și ne vedem data viitoare. Pa!